Salut, dragi pasionați ai istoriei! Astăzi continuăm cu partea a doua din trecutul uitat al voievodului Ploskânea și al Brodnicilor. Urmăriți cu atenție acest episod captivant și extrem de important din istoria noastră. Dacă v-a plăcut acest conținut, nu uitați să apreciați videoclipul cu un like și să-l distribuiți pentru ca și alții să se bucure de el. Să începem! Țara Brodnicilor. O importanță militară mult mai mare au avut-o alți români care apar în cronicile rusești, bizantine, ungurești sau papale între anii 1147 și 1359, respectiv o perioadă de 212 ani. Este vorba de brodnici. S-a putut stabili de către istorici că acești brodnici sunt de fapt valahi, la fel și zona aproximativă în care se întindea țara brodnicilor, deși istoricii ruși continuă să-i considere ruși, lucru îndoielnic din mai multe privințe, dar rușii au istoria lor unică și asupra evenimentelor recente, așa că nu are rost să insistăm. De unde provine această denumire? S-au încercat mai multe ipoteze, dar cea mai plauzibilă mi se pare cea care am găsit-o la istoricul Alexandru Boldur. De fapt, cuvântul brodnic este o deformare a lui bronici, adică purtător de zale. E adevărat, în unele cronici apar chiar sub denumirea de bronici. Gheorghe Popa Liseanu presupune că denumirea lor derivă de la pruteni, în limba slavă, dar cercetările ar trebui continuate. Mergând după localizarea lor, putem spune că ar putea fi un fel de precursori ai cazacilor de Don, care se poate presupune astfel că sunt urmași ai valahilor, respectiv ai urmașilor getodacilor. Vedem că e vorba de mercenari, îmbrăcați în zale, deci principala lor îndeletnicire este războiul. Mercenariatul este un fenomen des întâlnit în acea perioadă a principatelor ruse, care se luptau pentru supremație, dar a decăzut după intrarea rușilor sub vasalitatea tătarilor. De exemplu, în anul 1426, principele lituanian Vitord a pornit un război împotriva Pscovului și a luat cu el nu numai pe lituanieni și polonezi, ci și pe cehi, pe tătari și volohi, dar a fost înfrânt. Aici, în loc de brodnici, figurează deja volohi. În anul 1147, principele rus Sviatoslav pornește împotriva viaticilor. La râul Oca, afluent al Volgăi, trupele sale sunt întărite cu cele ale cumanilor și ale brodnicilor, aceștia în număr de 14.000 de luptători. Se spune despre brodnici că sunt creștini, locuiau în stepele Donului printre barbari și serveau pentru bani, pe principiile lor, ca mercenari. În acest caz, sunt trimiși de Iuri Dolgoruchi din Suzdali, în ajutorul lui Sviatoslav. Mai apare în ajutorul lui Sviatoslav și un grup de poloviți, neam cumanic, cu care ne vom mai întâlni la bătălia de la râul Calca, precum și Ivan Berladnic, un alt valah, conducătorul berladnicilor. Ivan va trece mai încolo de partea dușmanului lui Sviatoslav. În anul 1190, brodnicii, alături de cumani, îi ajută pe asănești, conducătorii Imperiului Vlaho-Bulgar, în luptele contra bizantinilor, pricinuindu-le un adevărat dezastru. Scriitorii bizantini vorbesc de ajutorul venit din partea vlahilor de la nord de Dunăre, iar Nicetas Coniates Acominatus vorbește de brodnici ca de o ramură a taurosciților și că sunt viteji și netemători de moarte. Îi mai întâlnim în anul 1216. Brodnicii participă alături de Iaroslav din Suzdali în războiul împotriva lui Mstislav din Novgorod. Alte cronici ungurești sau papale se referă mai mult la țara brodnicilor și inclusiv în cronicile rusești, unde avem deja și numele conducătorului brodnicilor, voievodul Ploskânea. Prin menționarea sa ca și voievod putem demonstra că nu era rus,
deoarece denumirile de voievod luate de conducătorii ruși nu apar decât în secolul XIV, până atunci fiind numiți principi. În anul 1222, poloviții, o ramură a cumanilor, în alianță cu alanii, cerchezii și lezginii, încearcă să le facă față, dar mongolii îi conving cu ușurință pe cumani să rupă alianța cu ceilalți. Apoi devastează ținuturile poloviților, bătându-i și pe aceștia, dar hanul poloviților Coten Khan fuge la curtea ginerelui său, principele Mstislav al Galiției, căruia îi cere ajutorul. Acesta formează o coaliție cu alți principi ruși și pornesc împreună împotriva mongolilor, cu o armată de circa 80.000 de oameni. Între timp, mongolii lui Gebe și Subotai iernează în stepele nord-pontice, iar în primăvară cuceresc Crimea și distrug cetatea genoveză Soldaia. Nu se știe exact când Ploscânea, voievodul Brodnicilor, a încheiat alianța cu mongolii, dar se presupune că ar fi vorba de iarna dintre 1222 și 1223. Ținând cont de faptul că Subotai și Gebe Noion aveau doar 20.000 de oameni, o alianță cu voievodul Vala nu le strica deloc. Coten Khan îl convinge pe Mstislav al Galiției, spunându-i că astăzi mongolii au cucerit pământurile sale, dar mâine le vor lua pe cele ale principilor ruși, lucru adevărat. Dar atunci de ce i-a trădat pe alani, cerchezi și lezgi? Mstislav îi convinge și pe ceilalți principi ruși, deși aflați în rivalitate, să pornească o campanie militară contra mongolilor. Această coaliție se formează și principii ruși își încep deplasarea trupelor în întâmpinarea mongolilor lui Subotai și Gebe Noion. Efectivul total al armatei mongole este estimat între 20.000 și 40.000 de oameni. De aici putem deduce că brodnicii lui Ploscânea erau între 5 și 10.000 de oameni. Cunoscând disproporția de forțe, Gebe și Subotai trimit solii de pace la ruși, dar aceștia îi execută, fapt care a produs o impresie defavorabilă conducătorilor mongoli și care va avea repercusiuni în viitor. Forțele ruse s-au adunat la sud de Kiev pe la începutul lui aprilie și au pornit în marș spre nordul Mării de Azov. Ajunși pe malul Niprului, o nouă ambasadă mongolă apare spunând că mongolii nu vor să lupte cu rușii, ci doar cu poloviții, au ei ce au. Principii ruși îi ucid și pe aceștia, o nouă încălcare a legii mongole și a codului lor. În data de 15 mai, întreaga forță rusească împreună cu poloviții era reunită. La 16 mai, pe malul estic apar primele elemente mongole. Prințul Mstislav din Galiția conduce un mic detașament din trupele proprii și un corp de poloviți împotriva avangărziei mongole. Acesta rupe lupta și fuge, urmărită de trupele ruso-polovite. Este capturat comandantul avangărzii mongole, Hambeg, ascuns între zidurile unui mormânt, predat poloviților care îl execută. În ziua următoare, prințul Daniil al Volâniei și Iuri Domanerici conduc un raid al altui detașament rus, surprinzând un grup de mongoli, ce aveau în grijă câteva turme de animale. Mongolii o iau la fugă și de această dată. Aceste succese dau impresia unei campanii ușoare. Armata rusă are un moral excelent și conștiința unei superiorități exagerate. Începe traversarea fluviului pe un pod de vase și avansează în adâncul teritoriului necunoscut. Avansul rușilor a continuat timp de 9 zile, fără vreo confruntare serioasă cu mongolii. Din când în când, aceștia îi lăsau pe ruși să captureze turme de animale și unii prizonieri, de fapt pentru a-i încuraja să continue marșul tot mai adânc în teritoriul necunoscut. Mongolii se mulțumeau să arunce săgeți din posturile înaintate, înainte de a fugi,
lăsându-le în mâna avangărzii ruse. Întreaga armată înainta cu greu în arșița zilei, îndreptându-se spre capcana întinsă cu grijă de Subotai și Gebe-Noion. Aceștia pregătiseră bătălia cu grijă, alegând terenul care le-ar fi adus o victorie decisivă, în cazul în care rușii ar fi făcut vreo greșeală. În tabăra rusă, neînțelegerile și certurile dintre prinți deveneau tot mai dese și mai accentuate. La 31 mai 1223, avangarda rusă atinge malurile râului Calca. Până la urmă, s-a decis trecerea râului Calca și continuarea ofensivei. Primii au trecut Yarun Khan cu poloviții săi, alături de prințul Daniil și armata din Volănia, care au continuat să-i urmărească pe mongoli. Ei au fost urmați de galicieni și apoi de prințul Mstislav Sviatoslavici din Cernigov cu trupele sale. Cavaleria din Volania a ținut pasul cu poloviții, urmați la mică distanță de galicieni, dar luptătorii din Cernigov au trecut râul încet, pierzând ritmul, iar chievenii așteptau încă pe malul opus trecerea celor din Cernigov. Golul dintre părțile componente ale armatei ruse crescuse îngrijorător. Acesta era momentul așteptat de Subotai Bahadur pentru declanșarea atacului. El conducea centrul mongolilor, Gebe-Noion aripa dreaptă, iar aripa stângă era sub conducerea lui Tsugur Khan și Teshi Khan, alături de brodnicii lui Plos Cânea. Subotai nu a folosit tactica mongolă clasică de atac cu cavaleria ușoară, care aruncă nori de săgeți, evitând să angajeze lupta efectivă, ci atacă direct cu cavaleria grea, sub acoperirea săgeților lansate de cea ușoară. Era și simplu, ținta sa fiind mai întâi poloviții, ușor înarmați pe care îi zdrobește și îi împrăștie rapid. Apoi, Subotai se îndreaptă în galop spre cavaleria rusă din avangardă, angajând-o în luptă directă, în timp ce aripa stângă mongolă lovește și ea. Prințul Daniil Romanovici călărește în fruntea trupelor sale pentru a le conduce în luptă. Alături de el sunt comandanții Semen Oliuevici și Vasilioc Gavrilovici. În scurt timp, Vasilioc este ucis de o lance și Daniil este rănit în piept. Prințul Mstislav din Luțc, cu trupele sale, se grăbește să vină în ajutor, dar norul de săgeți care îl întâmpină îl forțează să se retragă. Prințul Mstislav din Galiția le ordonă oamenilor săi să se pregătească de luptă, dar un imens val de poloviți și volânieni fug de pe câmpul de luptă, urmăriți de mongoli dă peste ei dezorganizându-le rândurile și antrenându-i într-o fugă dezordonată, ajungând și la cei din Cernigov, care abia puseseră piciorul pe malul opus, fiind total nepregătiți. Vălmășagul este complet și dezastrul inevitabil. Armata rusă este în colaps, după loviturile centrului lui Subotai și a stângii, unde luptau și brodnicii lui Plos Cânea. Prințul Oleg de Kiev reușește să-și așeze oamenii în poziție de luptă pentru a-i ajuta pe galițieni, dar este înfrânt rapid și forțat să fugă. O astfel de situație nu avea cum să dureze. Armata rusă se dezintegrează și se descompune în grupuri care o iau la fugă, în cea mai mare dezordine. Pe malul celălalt, armata din Kiev cu prințul Mstislav Romanovici vede dezastrul și abia apucă să clădească o poziție defensivă, înconjurat de carele folosite la transport, înainte ca furia mongolă să se năpustească asupra lui. Rezistă și începe o retragere înceată, cu tot cu carele care îl înconjoară, asaltat continuu de atacurile și săgețile mongolilor. După 3 zile, epuizați și lipsiți de apă, acceptă inevitabilul, capitularea. Mongolii îl trimit pe Plos Cânea ca și parlamentar, care le promite viața, în schimbul capitulării. Pentru a fi siguri, principii ruși îl pun pe acesta să sărute crucea, după care capitulează.
Dar mongolii nu se țin de cuvânt. O parte din luptătorii ruși sunt masacrați imediat ce ies din tabără. După părerea mea, este improbabil ca Plos Câinea să fi știut dinainte de planurile mongolilor referitoare la prizonieri, altfel, ca și creștin, nu ar fi jurat pe cruce. Sau poate da? Soarta celor care au fugit nu a fost mai bună. Urmăriți și hârțuiți de mongoli, mulți și-au pierdut viața în stepă. Așa au fost uciși prințul Mstislav Sviatolavici și fiul său, plus mulți din armata de la Cernicov. Prințul de Smolensk a fost mai norocos, retrăgându-se spre nord-vest cu un grup masiv de 1000 de soldați, reușind astfel să-i bată pe urmăritorii în grupuri mici. Au ajuns la Nipru și au reușit să scape. Poloviții s-au întors contra rușilor, jefuindu-i pe fugari de cai și arme, de multe ori omorându-i ca și o răzbunare pentru înlocuirea hanului Coten, cel puțin așa o justificau. Mstislav Mstislavici de Galiția a reușit să scape cu o barcă și a mai condus principatul încă 4 ani. Soarta principilor chieveni, capturați prin intermediul lui Plos Câinea, a fost mult mai crudă. Decizia executării solilor mongoli în 2 rânduri, în mod sigur că a cântărit greu în condamnarea lor. Consecvenți principiului mongol, că nu trebuie ca sângele regal să fie vărsat, conducătorii mongoli i-au întins la pământ, au așezat peste ei o platformă grea de scânduri pe care s-au pus la ospațul sărbătorii victoriei, în timp ce dedesubt principii chievenii se sufocau lent. Bulgarii de pe Volga, poloviții, principatele ruse, toate vor fi trecute prin foc și sabie în 1237 și 1238. Cele mai importante orașe, chiar și Kiev, vor fi jefuite și distruse. Apoi va fi rândul Ungariei, Boemiei și Poloniei, în anul 1241. Spre norocul Europei, armatele lui Batu și Subotai se vor întoarce în Asia în 1242, la moartea hanului Ogodai, pentru a alege un succesor care își va îndrepta privirea în alte direcții, spre China și sud-vestul Asiei. Doar așa a scăpat Europa de teroarea mongolă. Dar pentru Rusia a urmat o perioadă de 300 de ani de vasalitate mongolă sau tătară sub conducerea hanatului Hoardei de Aur, care s-a desprins la sfârșitul secolului XIII-lea din Marele Imperiu Mongol, atunci când acesta s-a împărțit în 4. Fără această vasalitate, în fața unui popor cuceritor ca și rușii, poate altfel ar fi arătat harta Europei. Nu se știe ce s-a întâmplat mai departe cu Plos Câinea, dar brodnicii au continuat să existe cu tot cu țara lor, ultima referire făcându-se despre ei la 1359. După această dată se fac referiri doar la valahi sau moldoveni, deoarece era normal ca aceștia să graviteze spre noul stat, constituit de către Maramureșianul Bogdan din Cuhea, care îl alungă pe fiul lui Dragoș și se declară independent de coroana ungară. Fără existența pe acele locuri a unei caste de români luptători care să formeze structura și baza noului stat și să se unească în jurul unui lider militar autentic, reprezentat de Bogdan, și apoi de urmașii săi dinastici, Moldova, nu ar fi avut cum să cuprindă în mai puțin de 40 de ani întregul teritoriu până la Nistru și Marea Neagră, în același timp luptând cu incursiunile tătarilor din Hoarda de Aur și împotriva ungurilor, care încă nu se împăcaseră cu pierderea mărcilor de răsărit. Datele prezentate despre brodnici și bolohoveni sunt ale istoricilor noștri adevărați din perioada interbelică, ca și Iorga, Ion Nistor, Alexandru Boldur sau Popa Lisianu. Ei și-au făcut cercetările, fără să poată avea acces în teren, pe atunci Uniunea Sovietică. Dar astăzi cine îi împiedică pe istoricii noștri să facă cercetări în Ucraina de astăzi, chiar împreună cu istoricii ucraineni? Poate doar dezinteresul.
Sunt Ioan Mușatescu, gazda canalului Istorii Enigmatice. Vă mulțumesc pentru că faceți parte din comunitatea noastră. Dacă v-au plăcut poveștile noastre, nu uitați să distribuiți acest videoclip și să ne susțineți. Haideți să creăm împreună o comunitate puternică. Mulțumesc pentru sprijinul dumneavoastră. Pe curând!